Salutare toată lumea, numele este Super Dark și bine vă regăsit la un nou episod de Minecraft. Super Dark. De data asta cu Teo. Super Dark. Da. Uite, aici am făcut când am pus cu arcul. Spunem Dark. Și după cum vedeți, mi-a dispărut itemele. Eu mai am cel puțin un pic. Și tot fierul. Da, așa, eu am armură. De unde? Mi-a făcut, mi-am găsit fier. Unde? Unde? Ce facem mine? Parcă eu n-am item. Păi... Ai oase? De alea care îmi iei înapoi. Am pumut oase, hă. Uite, mai am 8. Mai am încă 17 de astea. Ia, dă-mi-le mie. Stimă. Bă, am făcut hack. Și mie mi-a apărut astea 8. Ia, dă-mi-le mie. Tot rog, mi le dai mie. Nu, decât să le dai mâncare la tine. Și să le mână să îi bag în țară. Că Haide, ia fă-mi și plantă el. Lasă că te dau. Nu, lasă! Mai am eu 2. da. Jos în pământ. Ia mai dă ăsta care l-ai. De ce? Ca așa, că vreau să fac ferma mai mare. Calul tău. E al meu. Bun. Ba da, și mi l-am lăsat și mi-am luat altul. Ia localul. La fix. Robi mi-a ajuns la fix. Și eu mai am. Mâine e sărbătoare mare. Să nu te pună cineva să faci altceva. Da, acum asta. Cine omoară găinile? Mă scuzați. Nu vezi, nu-ți dai seama. Ce să vrei mai bine, să mergi face la premiu, trebuie Tot dă-mi-le mie. Mami, mâine tu lucrezi? Ia uite cum ți-am Nu fugim mai repede. Ce facem acum că nu la primit? Lasă-mi mă pe al meu. Bă, duc și eu trebuie să mă duc undeva. Păi și eu trebuie să mă duc să-mi iau cai. Dă-mi mă.
înapoi pe contact. Ăla-i mânzul, dar n-are... Dar nu știu dacă aici. Că eu nu mai am. Vale avea 2. Că de fapt mai are la el. La 05, apă minerală aia, stringul, 3 baxuri, plus țigările. Am dat 7 milioane. La metal. Și imediat să vă arătăm. Am făcut și o curte la 10 etaje. Cât o încăpeat eu. Nu mai știu. Mai exact. Știi că la mine că ți-l prost. Hei, eu am 14 vieți. 14 sau 15. Am 14. Una. Bă, dar ce e cu calul? Mi-am băgat mânzul. Bă, dar asta nu merge repede. Hai că nu e chiar așa, hai. Ia uite. Ce-au făcut? Ia uite. Cam am mai avut și eu. Ți-am dat să mănânce că să aibă viața plină. La lucru. Al tău. Fă o groapă repede. Unde? Vacă. O vacă pe urmă. Nu acolo. Deci nu mai la ce fi. Bă, nu știu ce ai. Nu, ca. Am groapă de groapă. Mai nu un pic. Uite, era jumătate de clar. Asta, mă. Asta, mă. Eu nu mai avem de la. Dacă iau eu. Mai ești tu? Nu, n-am de. Dar Aveam pe o altă lume. Aveam pe o altă lume de lipsebi. 5 stecuri. atât, bă. Atât. Da. Bă, decât o vacă ține, mă. De ce? Păi nu are loc. Trebuie de mai multe. Ce crezi că eu n-aș vrea? Fac o... Nu, nu am terminat. Fac-o. Este o vacă. Eu? Acum iarăși pot să-i dau de mâncare. Da, nu mai da. De acum încolo, după ce... Ține cont. De acum încolo, după ce le dispare inimile, că poți să le dai la loc de mâncare.
Astăzi trebuie să mai cu câteva ce ne îmbogățim. Tu acum dacă nu-i la Dumnezeu? Că am și două zi de sun. Îmi dai seama că ne îmbogățim de mâncare. Nu să ne mai trebuie să în vecii vecilor mâncare. Ba da, să nu mai trebuia. Sau de ce? Vacă, să nu dai mie. El credea că Vaco. nu dau de cuitină. Hai, hai. Vaco, Fac-o. După mine. Bă, bă. Du-te, mă, fac-o. pe de acum acolo ca să le ia. Pune-te. Nu ești mă repede. Hai repede! Caută! Am văzut cum sărea. Deja 11 minute. Sper că trebuie să încheiem acest video. Stați să vă arătăm casa. Nu scapă, n-are cum. Doar puieții. Ce mare! Cam atât lumea cu acest episod. Sper că v-a plăcut și am uitat să spun, mereu uit, nu uitați să lăsați un like.